undeva în România celui de-al treilea mileniu. Se pare că e destul de cunoscută denumirea acestei localități. Nu pentru că este vreo stațiune turistică, căci nu este, deși are un pitoresc aparte. Nici pentru vreo virtute economică, că nici de acestea nu are. Și totuși, aici este locul în care s-a întâmplat ceva. Oamenii acestui sat au răspuns chemării divine la solidaritate cu semenii lor aflați în nevoie și o lume întreagă asistă astăzi la un adevărat miracol. În 1990, preotul acestui sat, Părintele Nicolae Tănase, s-a hotărât să lupte alături de poetul și senatorul Ion Alexandru pentru drepturile copilului nenăscut. Zis și făcut. Dar iată că o mamă ridică o problemă. Eu vreau să nasc copilul, zice, dar ce să fac? Nu știu părinții, nu am cu ce să-l cresc. Fără a se gândi la consecințe, părintele îi răspunde, nu-i nimic, ți-l creștem noi. Și peste câteva luni, în miezul nopții, o familie din parohia sa mai capătă un copil de care să îngrijească. Apoi o altă familie, încă unul și încă unul. Apoi câțiva orfani, foști locatari ai căminilor comuniste, treziți la 18 ani și o zi pe stradă, cu o diplomă și bani pentru o săptămână. Apoi și alții. Și satul i-a primit. Apoi o tânără însărcinată, căutând adăpost și sprijin. Apoi o alta, ba chiar și mame alungate cu copii cu tot, au venit să ceară ajutor aici și nu s-au înșelat. Și tot așa de 17 ani încoace. Au trecut peste 1000 de copii pe la noi, dar unii au plecat, unii au stat cu mamele lor o lună, două, unii au fost luați, poate mai mult de 1000. Cum a fost posibilă această simbioză între Provita și satul Valea Plopului? Dumnezeu știe, căci omenește n-aș crede că se poate realiza. O dimineață obișnuită de mai. Probleme, nevoi, dificultăți sunt și astăzi destule. Ca să vă faceți o oarecare părere, multiplicați de câteva zeci de ori pe cele ale unei familii de români. De ce? Pentru că sunt peste 200 de suflete aflate în grija Provitei și a celui de sus. Credeți sau nu, sunt numai vreo 15 angajați și toți se străduiesc să facă ca lucrurile să meargă bine. La aceștia se mai adaugă și câțiva voluntari care mai ajută și ei când pot și cât pot. În rest, bunătatea oamenilor se pot iubi de cei care au nevoie de iubirea lor. Mai întâi urgențele. O graviduță va naște azi. 2 copii sunt programați la stomatolog. Alți 2 vor merge și ei. Un sugaț are roșu în gât. Un școlar are nevoie de medicamente pentru o ureche bolnavă. Fiind mai multe case în construcție, trebuie comandat material lemnos pentru fiecare în parte. Mai trebuie scuie, iar șendrila nici ea nu-i de ajuns.
oamenii care au zarzalaturi, care cultivă, care vând. Sunt români din afară care ajută, nu mult, dar ajută. Și sunt și străini care ajută. Statul până acum nu ne ajută. Urmează, sperăm că urmează. Iată și întrebarea: a fi sau a nu fi contul zero? Iată și certitudini, impozitele. Trebuie cumpărate terenuri pentru a se putea gândi la viitor. Român voinic și ne-am teamă de nimic. România-i țara mea, drag e să trăiesc în ea. Bravo, va! Probleme cu cartea sau cu disciplina sunt destule, dar cu oarecare înțelegere pentru trecutul lor dificil, se încearcă corijarea lor. .500 mioare se bucură de ultima lor pășunare pe dealurile taberei, urmând ca după aceea să plece la stână. De ce se construiește așa de mult? Pentru că viitorul obligă. Toți acești copii și cei care vor mai veni, fără îndoială vor crește și vor vrea să-și întemeieze o familie. Până ce e gata prânzul, puțină joacă nu strică. Datorită celor 14 ani de experiență, am constatat că cei care ne dau, vin și ne mai dau. Pentru că ei înșiși au constatat că li s-au schimbat niște lucruri în viața lor, în familia lor, în firma lor, spre exemplu. Și atunci revin. Să zicem că cei ce dau sunt destul de constanți, cu care prilej și mulțumim celor ce ne dau și noi putem mulțumi cu vorbe, însă Dumnezeu le răsplătește cu aspecte palpabile.
dincolo de mulțumirea sufletească. Caprele pleacă spre stână, nu și iezi. În urma lor, zidurile au nevoie de ceva reparație. Un preot a adus un porc viu și câteva grăunțe. Toată comunitatea trăiește din cerșeală. Cerșim într-un mod mai camuflat așa și trăi. De la mâncare până la bani, până la ceea ce e nevoie. Pentru aceștia, de acum trebuie cumpărate tăiluțe speciale. Vreo două mame vor să facă schimbări pe acasă. Una să vopsească acoperișul, alta să schimbe zugrăveala. Problema este dacă avem limite sau nu. Dacă avem limite, nu reușim să cuprindem nevoile. Trebuie să nu avem limite. Ajutorul nu trebuie să aibă limite. Există unii care au făcut mai mult. Există în județul Alba, în județul Cluj, la Craiova există preoți, episcopi chiar care au făcut mult, foarte mult. Noi o să rămânem așa în istorie ca am început. După somnul de la amiază, plin de energie, copiii invadează țarcul de joc. Ca să nu se creeze diferențe între cei copii orfani în tabără, spre exemplu, și copiii satului, atunci facem așa fel ca și copiii satului să aibă acces la anumite aspecte care nu se întâlnesc, cum ar fi parcul, topoganul și celelalte. Pe de o parte au cu cine se joace copiii, pe de altă parte copiii satului nu sunt nedreptățiți, nu devin invidioși, asta înseamnă că peste 10-15 ani e bine. Că dacă copiii orfani trăiesc mai bine decât copiii satului, atunci se creează cândva, se înregistrează asta pe creier și cândva răbufnește. De odihnă și joacă au parte numai cei mici. În tot acest timp, o mulțime de lucruri s-au rezolvat. Unul din cele 30-40 de apeluri telefonice ale zilei. O mașină utilitară expusă spre vânzare îl face să oprească. De bunicică însă prețul e cam mare. În Ploiești, o firmă mică vrea să doneze plăci termoizolante. Atelierul de tâmplărie nu mai privește cu munca. Lambriuri, stocuri pentru uși și ferestre, șuci pentru rigid și alte cele. S-au strâns vreo 4 butelii goale. Trebuiesc bani pentru biletele de microbuz ale școlarilor,
pentru motorină, pentru câteva cutii de vopsea, vreo 6 milioane pentru medicamentele oilor. Vreo 7 copii sunt acum elevi de liceu, iar o fată studiază la seminarul de la Mănăstirea Pasăre. E greu cu naveta, dar viitorul cere efort și sacrificii. Stena a fost amenajată în pripă, numai decât este nevoie de ustensile și vase speciale, iar apoi se mai poate face câte ceva pentru condiții de viață cât de cât omenești. Iarba de aici e mare și grasă și toți nădăjduiesc ca oile să-și revină la normal. S-a întârziat cu vreo 2-3 săptămâni în sămânțatul porumbului, dar dacă acum s-a putut, e bine și așa. Știu că tu ești printre primii copii ai Provitei. Ai crescut în familia dânsului. Cum te simți? Foarte bine. Familie. Mai ai frați, surori? Da, 2 surori și 2 frați. Sunteți mulțumit de fiul dumneavoastră? Sunt mulțumit. Mă viață căsător, mă duc la trebuie, la animale, la coasă, la prașilă, la... De acum torăm niște betoane în curte. Am nădejde să fac om din el, dacă mă ascultă, la ajut și la ajut la nuntă, la casă, la... Formeze și el o gospodărie. A fost așadar o zi ca oricare alta aici la Valea Plopului. Cu toate acestea, se cuvine adusă laudă Domnului, ocrotitorul tuturor, căci fără ajutorul lui eforturile omenești sunt insuficiente. Dar așa, ceea ce era de demonstrat a fost demonstrat cu prisosință, anume că, unde se mai află iubire de semeni, ea nu poate rămâne indiferentă, ci devine lucrătoare. După o zi așa de grea, stomacul vrea să fie și el potolit și poate un pic răsfățat. Însă ajunge zilei greutatea ei. Mâine va fi la fel, poate și poi mâine, și tot așa, atâta timp cât va mai exista iubire. Noapte de noapte copiii cresc câte puțin. Mâine, poimâine vor ajunge mari și poate vor mulțumi tuturor celor care le-au purtat de grijă, cum altcumva decât probând că tot efortul a meritat. Așa existăm noi. Și toate acestea se întâmplă undeva în România anului 2007.